Ciao, sunt Marlene de la Săvori Urbane, iar astăzi venim cu o rețetă mult așteptată în format video și anume rețeta pe prăjiturie albă ca zăpada sau lămâița, una dintre prăjiturile favorite ale românilor pentru sărbători, pentru evenimente personale sau mai mari. O prăjitură foarte faină din foi fragede, cu cremă cu lămâie și vanilie, iar final pudrată cu zahăr pudră. Pentru a avea o experiență completă și toate sfaturile la îndemână, vă recomandăm să verificați și linkul din descrierea videoului, pentru că acela este linkul către rețeta scrisă. Dar acum veți vedea și în format vizual ce se întâmplă aici, așa că hai la treabă! Bun, haideți să vedem de ce avem nevoie pentru prăjitura albă ca zăpada sau lămâița. Ne vom face jumătate din cantitatea prezentată pe site, pentru o tavă de 20 pe 30 de centimetri și ne vor ieși cam 1 kg 300, 1 kg 400 de prăjitură. Avem nevoie de 400 de grame de făină, un ou, 100 de grame de unt gras, minimum 82% grăsime, 100 de grame de zahăr pudră, 100 de grame de smântână macrișoară, la găletușă, cu 20, asta e cu 24%. Jumătate de plic de amoniu. Da, ăsta era special, da. Amoniu. Zis cum, și saligar sau salicale, că așa se ziceau pe vremuri, foi cu saligar. Ăsta are miros ciudat, o să vedem când le coacem, că miroase a pipi de pisică, da. Dar se duce, e afânător. Da, și amoniul ăla în ce să-l punem? Îl dizolvăm în o lingură jumate de lapte. Aici pregătit, evident niște sare, lămâie de care vom folosi jumătate, coajă rasă de jumătate de lămâie și zahăr vanilat. În prima fază vom pune în bolul robotului zahărul cu untul și aromele, adică sarea și aromele. Aromele fiind vanilia și coajă rasă de lămâie și sarea neapărat. Sarea punem acum ca să nu uităm. Da. Mai punem un pic. Vanilia. Și radem și jumătatea de lămâie. Asta e cea mai bună rețetă de albă ca zăpada. Au zis toți cititorii, milioane au încercat-o. Pentru că sunt tot felul de rețete cu foi, cu ulei, alea nu au nicio aromă, n-au coajă de lămâie, n-au vanilie, deci hai să fim serioși, nu mâncăm carton. E o prăjitură care stă pe mesele românilor la sărbători, atunci să fie de sărbătoare. Un aluat fraged bun, cu unt, cu vanilie, cu coajă de lămâie, cu tot ce trebuie. Na bun. Și acum îl procesăm direct cu cârligul pentru aluaturi. În timpul ăsta ne ocupăm de amoniu. Și mă amestecă cu lingurița să-l dizolvi acolo. Miroase deja. La copt o să fie ceva, toată bucătăria. Mă duc să pun cuptorul la încins, la 180 de grade. Bun. Acum, după ce am amestecat un picuț untul cu zahărul, adăugăm smântâna împreună cu oul. Ce fain, asta e smântână de aia groasă. Bun. Și ou. Și oul. Întreg. Punem laptele cu ceva mirosi interesant mai încolo, cu amoniul. Curăță bine, să meargă tot. Și poți să pui și făina acum și frământăm câteva secunde, doar cât să se formeze un aluat. Nu vrem să dezvoltăm rețeaua de gluten, că devine elastice după aia foile și nu vrem să fie fragede. Da, trebuie să fie fragede. Încet. Și acesta este aluatul. Nu îl prelucrăm acum. Îl vom da la frigider pentru 20 de minute, cam așa. Pentru că aici e foarte cald unde lucrăm. Da. Îl învelim, bineînțeles, în folie de plastic. Îl aplatizăm și îl punem la răcoare. Bun, haideți să vedem de ce avem nevoie pentru crema pentru prăjitura albă ca zăpada. Avem aici 2 gălbenușuri, o lămâie pentru că ne va trebui coaja de la ea. Și sucul ulterior. Și sucul ulterior, pentru că veți vedea de ce se mai spune și lămâița. Acestei prăjituri, exact. Avem 175 de grame de zahăr tos, evident un pic de sare,
25 de grame de amidon alimentar, 250 de ml de lapte, plic de zahăr vanilat și 175 de grame de unt moale la temperatura camerei, unt gras trebuie să fie. 82%. Începem ca la creme patisier, pune în cratiță laptele încălzit, mai îmi las un picuț? Nu, pune-l pe tot, Pe tot? că nu ne trebuie. Care vom rade și coja de la lămâie. Se va infuza foarte fain laptele cu aroma cojii. Tinerelor gospodine, ce le spune Marlen cum se rade coaja de lămâie? Până ajungeți la partea albă. Deci doar partea galbenă fină, partea galbenă. cojița aia, să nu mergeți mai jos, că aia e deja amară, cei de desubt. Înălțăm răzătoarea. Poți să trântești cu ea un pic de cratiță să ne pice. Și acum într-un castron, ce facem? Acolo amestecăm totul, și anume gălbenușurile, zahărul, amidonul, sarea și vanilia. Este exact tehnica franțuzească de la crema patisier, prin care procesăm un pic mecanic cu telul gălbenușurile ca să formeze acele filamente, legături proteice, care leagă crema. Că nu vrem să punem o tonă de amidon sau făină și atunci mai bine le procesăm un pic. Și sare neapărat. Sare. Cam cât se pun? Așa, încă un strop, un pic mai puțin. Bun. Na, dă cu telul. Și bine miroase de la lămâie, da? Am lămâie și în față și pe degete și în oală. Păi asta e albă ca zăpada. Lămâița. Lămâița, exact. Apoi pe vremuri erau tot felul de rețete făceau gospodinele un fel de sos beșamel, făceau lapte cu zahăr și făină și nici măcar vanilie sau sare nu puneau și cu aia umpleau foile, pe aia e ca un clei de lipit tapetul. Deci așa ceva nu facem, dacă tot facem prăjitură pentru sărbători, să fie bună. Laptele are totdeauna tendința de să lipi un pic de cratiță, chiar dacă ne ajunge la fierbere, știi? Și atunci să nu lași să facă poșghița aia. Pare a fi fierbinte, că nu mă interesează să clocotească, eu văd că e sabuș. Da, începe să torn din el peste mixul de ouă. Torn un pic. Așa. Și amesteci. Acum pune-l dincolo de foc. Și dă și amestecă să n-ai cocoloașe. Amestecăm. Deja altfel arată povestea. Acum pot să torn tot laptele. Dă-i. Pune-l pe tot. Păstrăm cratița, că tot în ea o să fierbem Tot acolo crema. întoarcem. Amestecăm bine. Și acum transvazăm în cratiță, curățăm cu spatula exemplar bolul, ca să nu rămână zahăr sau vanilie pe pereți și trecem la lingură de lemn. Telul nu mai este util în amestecarea acestui gen de creme fierte, pentru că nu intră în toate unghierele, să zic așa, știi, la îmbinarea pereților cratiței cu fundul. Așa că lingură de lemn, foc mediu și fierbem până nu se mai simte gustul de făină, care de fapt la noi e amidon. Și care e avantajul amidonului? Că Fierbe mult mai repede, se fierbe îngroașă. instantaneu, practic. În momentul în da. care ajunge la temperatura aia, lăsăm câteva secunde și gata. Dacă era cu făină, trebuia să fierbem 7, 8, 10 minute și nu-i cazul. Așa că așteptăm să se îngroașe acum. Da. Și amestecăm constant să nu se prindă. S-a îngroșat, se îngroașă. Clocotește, cum o vezi? Da. Trebuie să fiarbă totuși amidon. Nu poți să guști un pic de pe dosul lingurii, eu așa fac. Și vezi dacă simt gust de făină, dacă nu, e gata. Putem că puțin de tot. Nu, atunci 30 de secunde. Ca să accelerăm răcirea cremei, o și transbordăm imediat într-un vas de porțelan rece. Nu, încet. Este o cremă foarte concentrată, cu arome de lămâie și foarte dulce, pentru că va fi diluată ulterior, între ghilimele, cu unt. Și acum o acoperim Cu folie, folie de plastic la contact. ca să nu facă poșghiță, crusta. Nu, folia. Deci să nu te arzi. Și cât o lăsăm? Până ajunge la temperatura camerei. Exact, trebuie să aibă aceeași temperatură Cel cu puțin, untul. da. Untul e la temperatura camerei și baza cremei trebuie să fie la temperatura camerei. Am scos aluatul pentru albă ca zăpada, sau lămâița de la frigider. Iar acum ne pregătim să îl întindem. În primul rând îl vom cântări, să vedem cât are. 967 de grame. 970 aproape. 970. Și Părțit la 2? Părțim 2, 485. Am făcut asta din cap. Bine. De ce în două? Când avem nevoie de 4 foi, dar o să foi. fie 4 foi mai mici.
Da, Atunci așa întindem două de 30 pe 40, numai bine când sunt întinse, le tragi la mijloc și- și le-ai făcut 20 pe 30. Și din 2 avem 4. Să vedem întâi așa. Deci 480, 485, ai toleranța, 5 grame, hai. Băi, ești nebun? 485. Tu vrei să eu și pe aia, fă proba și la aia altă. Eu și eu m-am gândit, zic, bă, cam la mijlocul tăiat fata. 489. Cuptorul a fost pus la preîncins la 180 de grade. Căldură sus, jos, plus ventilație. Așa. Înfăinăm ușor masa, să nu încărcăm aluatul de făină. Deci mai Dacă ți-ai foarte prietenos aluatul. Mișco, plimbăm pe aici. plimbăm, exact. Vrei să întinzi direct pe hârtia de copt, că și aia poți, numai că atunci îți joacă cu hârtie de copt cu tot. Eu prefer să le întind așa, nu pe hârtia. Am întins foaia. Acum luăm coala de hârtie de copt. O punem lângă să o avem. Și îl mutăm pe sucitor, bag seama. Da, să o rulezi. Acum pui hârtia sub ea și o derulezi înapoi, dar mai rulează un pic. Așa, începe să derulezi. Cu sucitorul ne dai și sus și jos. Așa și așa. O aduci în limitele de care avem nevoie. Așa, no, acum ai o foaie perfectă. Deci un pic o mai nivelez și Bun. gata. Bun. Ce facem? O perforăm O perforăm. Trebuie să minunată unealtă. sau cu furculița, dați Sau de cu 100 de ori. furculița. Mai bine dăm de 2 ori cu scula și am terminat. O perforăm ca să nu crească foarte mult, să nu facă gâlme. Și tot acum că ai liniarul în mână, o împărțim, că noi vrem două foi mai mici. Avem 20 pe 30, pe aia acum 30 pe 40. Facem cu asta Acolo, și pe la mijloc și în partea cealaltă. Sau poți direct în partea cealaltă să mergi cu 20. liniarul. Apasă, cred că poți să-l și secționezi. Și am obținut două foi de 20 pe 30, pe care le vom coce deodată, ele oricum se mai retrag la copt. Retragi în tavă, nu le mai manevrezi suplimentar. Și le vom pune la cuptor la 180 de grade pentru 8 minute, dar uitați-vă la ele cât de mult puteți, pentru că trebuie totuși să rămână albe. Să fie coapte, dar să rămână și albe. Și nu vă speriați de mirosurile care vor ieși din cuptor, de la amoniu. Da, mai ales mirosurile, va fi o coacere interesantă. Hai să continuăm și cu iese cealaltă. la copt. Punem a doua tavă și le procedăm la fel. Când îi vine rândul, mergem și cu ea la 180 de grade pentru 8 minute. Am scos ambele foi pentru albăca zăpada de la cuptor. Nu uitați ce fain au rămas. Ca și Ambele culoare. 4. Ambele 4, da. Iar acum urmează să le mutăm pe un... Al doilea grilaj, că primele Grilaj, deja le-a da. răcorit. Cu hârtie și pe urmă le tragi hârtia de sub ele. Așa. Astea zboară singure. Și magie. Exact. Păstrăm hârtia că e bună. La ce? Că putem înveli foile după răcire. Foile se pot face chiar și cu o lună în avans, nu pățesc absolut nimic. Le păstrăm în hârtia lor de copt sau, în general, hârtie de copt. Și în cutie de carton. Și în cutie la de cămară, carton. nu trebuie puse în frigider, nu trebuie Da. congelate. Dar le umplem cu cel puțin 2-3 zile înainte de servire. Ca să aibă timp crema să intre cum trebuie în foi și să devină minunăția care este. Exact. Bun. Și Deci neapărat să fie bine răcite înainte de a le umple, Asta așa da. că le lăsăm la răcorit acum. Cel puțin câteva ore și Exact. dacă nu le umpleți și în 2 săptămâni, vorba aia. Acum haideți să ne apucăm și de cremă, s-au răcit și foile. Avem aici crema pe care am început-o mai devreme, care s-a și răcorit, a ajuns la temperatura camerei. Avem aici untul la temperatura camerei, 175 de grame. Iar aici avem zeama de la o lămâie pe care am stors-o acum. Untul 82% neapărat, că cu Exact. altceva nu iese. Dăm Este răsfolie. civilizat. Da, nu a ieșit nu e cu... mare pierdere. Adăugăm zeama de lămâie. Iar aici începe distracția. Aici nu e mare distracție, Da. că aici o să-ți iasă o liurcă, cum zice străbunica. că Contează zice. dacă pun deodată sau... O să pui deodată și să amesteci, cum vrei tu. O să ți se subțieze totul foarte mult, dar fără lămâia asta nu e albă ca zăpada. Mai ales că baza aia de cremă e infernal de dulce, știi? Și atunci trebuie exact zeama asta de lămâie care să-i taie. Am amestecat, o așezăm aici. Pentru că acum vom spuma untul. Vom face asta la mixerul de mână. Cu paletele clasice, care așa adăugăm untul. Le avem aici deja gata cântărit, 175 de grame. Iar acum spumăm untul pentru câteva minute bune. 2 minute cel puțin la Cel viteză puțin la mare. viteză mare.
Am spumat și untul. Iar acum vom adăuga treptat din principală și vom mixa, cum zic, mai cu grijă, îi dăm scurt Și viteză mică. și viteză mică. Riscurile de a se tăia crema sunt. Dacă se taie, o să vă arăt și cum o dregeți. Da. Mai departe. Mai departe. Tot câte una cel mai bine, nu te duc cu mai mult. Acum dai un pic mai mult. Dai 15 secunde. Și tot așa până la sfârșit. Poți să-i pui două deja, că Deja suntem profesioniști. totuși să nu pui mult de la început, că atunci se taie. Dacă îi pui 2-3 linguri din prima, Așa. Și următoarea rundă. tot așa două. Câte mai ai acolo, că nu văd? Încă de 2 ori, să mai pui sau încă o dată? Cam încă o dată. Mai pui o lingură acum să fie 3 și atunci mai ai în cutură și pui restul. Într-un final e la fix, fiindcă o lingură și jumătate mai era aici. Și acum, ultima rundă. No, să vedem ce am făcut. Nu, arată cremă. Nu e tăiată. Se arată foarte bine. Foarte faină. Vezi să n-ai unt pe la fundul vasului, care să fie rămas neincorporat. Dar eu cred că e ok. Nu, uitați. Foarte faină. Avem crema de albă ca zăpada. Pentru Crema albă de ca lămâie. zăpada. Poate am avut norocul începătorului, dar în cazul în care totuși vi se taie crema, aveți în descriere linkul rețetei unde veți vedea acolo și cum să dregeți într-un final crema de lămâie pentru albă ca zăpada și va fi super ok. Într-un final nu e nimic Nu foarte aruncați, complicat. Doamne ferește, că totul se repară. Da. Iar acum începem umplerea prăjiturii albă ca zăpada. Ne alegem o ordine în care să punem foile. Le apăsăm pe alea care sunt bulbucate. Da, unde avem Da, poți să bule. apeși, că uite, Da, le apăsăm. Asta ne-am decis noi că va fi deasupra, De ce? în mijloc, pentru că este Frumoasă unde? frumoasă Pe dos. pe dos. Păi, arată-o. Și pune așa. Da. Lasă Și acolo a- și aia și știm că e așa capacul, știm, aia da. e cea mai frumoasă. Câtă cremă avem? 600 de grame. Da. Iar atunci avem bolul pus pe cântar, am făcut iar așteptarea, adică am redus la 0. Știm că vom avea cam 200 de grame per strat, așa că pe măsură ce luăm, Da, la 4 foi avem 3 straturi, Da. aia e ideea. Deci alea 600 de grame le împărțim la 3, dar să 3. fie părți egale, exact de aia lucrăm cu cântar. Trebuie să afișeze minus 200 cântarul. Da, începe cu prima. Ai făcut tara, ai 0, da? da, Bun, și acum scoți până îți arată minus 200, dar tu știi asta, de fapt. 216, prea mult. Bun, 200. Și o nivelăm. Asta e o cremă Întoarceți. prietenoasă, da, trebuie întorți, să fie strat egal, dar oricum vin celelalte foi care o să apese straturile inferioare și se așează foarte fain crema asta. Ok, avem primul strat de cremă pe prima foaie. Venim cu următoarea. Luăm cu grijă, le aliniem, să nu le, Apăsăm ușor să nu le punem cârne. și acolo, dacă are bule foarte mari, le spargi. Da, le spargem și le Aplatizăm. cât platizăm. putem. Și acum mai are. Ridici spatula, 0, minus 200, 200 de grame scoatem. Am pus 200 de grame și pe stratul ăsta și iarăși nivelăm. Întoarcem ca să vedem din toate Întoarcem. perspectivele. Deci am lăsat hârtia aia cu colțuri mai mari ca să putem înveli după aia prăjitură să și pe laterale. Da. Nu ca să ne încurce acum. Asta e așa o bunătate de prăjitură în varianta asta care are unt în foi și vanilie și lămâie și cremă cu unt de calitate. E ceva de vis. Ne punem acum a treia foaie împreună cu ultimul strat de cremă. Le-am aliniat. Da. Bun. Apasă ușor și acolo bulele. Punem ultimul strat de cremă pe a treia foaie. Am curățat bolul exemplar. Nivelăm. Iar acum punem ultima foaie, cum am spus, punem invers. Câinete, da, acolo unde a stat în contact cu tava. Da. O învelim așa, da, de pe lateral. Pune deasupra hârtia. Acum o velim.
Punem Ai și o hârtie pe cutia. care am copt-o. Și nu apeși tare. Și acum zic cu primul tocător și vedem dacă trebuie și al doilea. Principal trebuie să fie ceva greu, să nici chiar cât să o Da. distrugă tot. Cred că îi trebuie două Cred că totuși, da. două. Bun. Și acum cum o lăsăm? O lăsăm măcar câteva ore la temperatura camerei, că dacă Da. o bagi acum în frigider nu se frăgezește, că se întărește untul. Da, după aia peste noapte o învelim în folie de plastic și o dăm la frigider. Și de-abia peste 2 zile o decorăm și o tăiem. Atunci e cea mai bună. De fapt, e mai bună pe cum trec zilele. Da, și pe mult ținem la cămară rece sau la frigider. Prăjitura albă ca zăpada a stat peste noapte la temperatura camerei, la presă, iar apoi am mai pus-o câteva ore la frigider. Așa că acum ne punem să o tăiem și să o servim. Haideți să vedem. Prima dată tăiem în două secțiuni mai mari. Grozav ai făcut-o, Marli, bravo. Vom tăia prăjitura în felii subțiri de aproximativ 1 cm, ca să putem scoate felii și mai micuțe și drăguțe. Se taie foarte ușor. Și cititorii tot mă întrebau că au văzut pe blog poze cu albă ca zăpada tăiat așa. Cum am tăiat-o? Uite așa, foarte ușor. Iar acum le punem pe orizontală și le vom tăia Bine, în doi. 3. În 3 ori. Și La fel așa și cu procedăm cu celelalte. toate și obținem aceste. Eleganță, asta înseamnă. Da. Felii de 1 cm pe 4, cam așa. Am tăiat prăjitura albă ca zăpada în feliuțe micuțe, drăguțe, elegante. Le-am așezat pe un fund de lemn, pentru că am zis că arată destul de bine așa. Iar acum, ca o notă de final, vom termina cu zahăr pudră. Le vom pudra. Începe să arate și mai multă ceea ce știm noi ca fiind albă ca zăpada. Cu foi fragede, cremă de lămâie, drăguțe și firave așa blânduțe. Delicată, ia și Delicate. gustă una. Uite ce straturi frumoase ai făcut. Vezi? Aia înseamnă să lucrezi cu cântar. Cântar la foi, cântar la cremă. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share, să ne lăsați un comentariu, să ne spuneți cum v-a ieșit această prăjitură albă ca zăpada sau lămâița. Evident dacă v-a plăcut, deși nu vă cer, nu v-ar putea plăcea de aici. Și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!